E cam mare aici. Dacă vedeți în viața reală, e foarte înalt. Mamă, cum arată. Aici la Bușteni. Acolo e la Bușteni. E cam mare aici. Și cam ceat. E cam mare. Ce frumos e și aici. M-am de frumos rău. N-ai ce. Dacă e în viața reală, dacă vezi în viața reală aici, mișto rău în viața reală. N-ai cum să nu zici wow, un pic. Uite-l specății. E mișto rău. Aici e vârf. Mai obișnuit ating norul.